Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Donald Trump încearcă să paseze toată responsabilitatea pe Zelensky și pe administrația de la Kiev pentru nereușita planurilor sale de pace și spune că Zelensky este singurul căruia nu-i place planul american, planul nostru, adică americano-rus de pace, și că nu vrea să pună capăt războiului, nu vrea să organizeze alegeri prezidențiale și parlamentare în Ucraina. Deși Donald Krasnov Trump știe foarte bine că în Ucraina nu se pot organiza astfel de alegeri atâta timp cât există în vigoare legea marțială. Legea marțială ar trebui, printr-o altă lege schimbată, și astfel s-ar putea organiza alegeri anticipate, ceea ce ar da, bineînțeles, un mare avantaj Kremlinului, un avantaj de care s-ar bucura acest criminal de război și toată gașca lui de la Kremlin, Vladimir Putin și cei din jurul lui. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Ucraina are o opinie despre un plan de pace, un alt plan de pace decât cel care ne-l prezintă Donald Trump, care prevede retragerea forțelor ruse din 3 regiuni ale Ucrainei. Spune Zelensky. Atac cu drone ucrainene care a provocat un incendiu mare la una dintre cele mai mari rafinării din Rusia, Iaroslav. Eforturile Europei de a sprijini Ucraina se confruntă cu 2 obstacole: Trump și Orban. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State, cu observația că astăzi, din nou, a doua zi la rând, rușii au niște pierderi foarte mari, peste 1400 de militari și un avion. Trump spune că Zelensky este singurul căruia nu-i place planul nostru de a pune capăt războiul, planul americano-rus, care se știe de fapt că este un plan făcut la Kremlin pentru a satisface nevoile Kremlinului, a statului agresor, criminal Rusia. Nu știu dacă va fi un nou Ialtă, tot vă povestesc, tot vă vorbesc despre acest lucru de mai bine de un an. Din păcate, tot ceea ce a făcut Donald Trump în ultimul timp, în direcția asta ne îndreaptă, spre o nouă Ialtă și un nou război în Europa. Ieri am văzut mai multe luări de poziții, mai multe poziții din Occident, în care ni se atrage atenția, în special Mark Rutte, dacă l-ați urmărit, spunea că ne îndreptăm către un al 3-lea război mondial, cu o Rusie care nu-și mai încape în propriile granițe, care se revarsă asupra Europei și, Doamne ferește, se poate ajunge la acest lucru, vom trăi și vom muri ca și bunicii și străbunicii noștri, da? Lucruri care înainte nu mai păreau posibile, înainte de venirea lui Donald Trump la Casa Albă, pentru că Rusia era pusă destul de bine la respect. Iată că cu acest șef de stat portocaliu, ca să nu zic mai mult, este posibil, ar putea fi posibil, să sperăm că nu, acest lucru. Donald Trump a susținut că președintele Zelensky este singurul care nu agrează planul propus de către Washington de a pune capăt războiului, în timp ce cei din jurul său îl susțin. Credeam că suntem foarte aproape de un acord cu Rusia. Credeam că suntem foarte aproape de un acord cu Ucraina. În esență, cu excepția președintelui Zelensky, însuși, poporului său, adică ucrainenilor, le place proiectul de acord de pace. Deci nu știu cum poate omul ăsta să spună că oamenii din Ucraina sunt de acord cu planul rusesc de pace. Deci chiar nu-mi dau seama cum are atâta tupeu. Potrivit acestuia, planul american constă în 4 sau 5 puncte.
El a recunoscut că procesul de negociere este complex, deoarece documentul prevede distribuirea teritorială. Trump a comparat de asemenea eforturile diplomatice cu experiența sa în afaceri, menționând că încheierea războiului din Ucraina este de 1000 de ori mai grea decât încheierea unei tranzacții imobiliare. Planul de pace prevede retragerea forțelor ruse din 3 regiuni ale Ucrainei, a declarat Zelensky. Planul de încheiere a războiului, elaborat de Ucraina și partenerii săi europeni, prevede retragerea trupelor ruse din micile teritorii pe care le-au ocupat în regiunile Sumi, Kharkiv și Dnepropetrovsk. Președintele Zelensky, în timpul unei întâlniri cu jurnaliștii, joi, spune că pe lângă pozițiile încă necoordonate privind Donetsk, documentul, adică planul de pace, propunea o retragere a Rusiei din anumite părți ale regiunilor ucrainene, unde se află staționate, localizate în prezent. Aceasta este ceea ce se are în vedere, adică se retrag din părțile corespunzătoare ale regiunilor Kharkiv, Sumy și Dnipru. În ceea ce privește teritoriile cucerite ale regiunilor Herson și Zaporojie, potrivit lui Zelensky, Rusia refuză să-și părăsească pozițiile din aceste regiuni. Herson, Zaporojie, poziția lor este că nu se retrag și noi rămânem unde suntem. Așa stau lucrurile astăzi. Pur și simplu afirm un fapt. Conform relatărilor din mass media, planul de pace actualizat în 20 de puncte nu conține în mod oficial o interdicție de aderare a Ucrainei la NATO și nu obligă Kievul să renunțe la apartenența sa la alianță. Atacul drone ucrainene a provocat un incendiu la una dintre cele mai mari rafinării de petrol din Rusia, în Iaroslav. Avem imagini foarte, foarte sugestive cu acest atac. Dacă trag de aici că este vede mai bine. Ok. Da, în depărtare opresc sonorul pentru că nu putem comunica. În depărtare se vede cum arde rafinăria de petrol Iaroslav. Da? Se vede foarte, foarte bine. Azi noapte, în data de 12 decembrie, dronele ucrainene au atacat o rafinărie de petrol din orașul rusesc Iaroslav. O înregistrare video de la fața locului pe care v-am prezentat-o a fost publicată pe canalul Exilenova, canal care este canal de Telegram, iar locuitorii din zonă au raportat și ei atacul asupra rafinăriei, potrivit Astra. Conform rapoartelor, dronele ucrainene au atacat rafinăria de petrol Slavneft Yanos, una dintre cele mai mari din Rusia. Eforturile Europei de a sprijini Ucraina se confruntă cu două obstacole, Trump și Orban. În timp ce SUA intensifică presiunile asupra Ucrainei pentru a accepta un acord de pace rapid și potențial dureros cu Moscova, aliații europeni încearcă să asigure Kievul că nu este singurul. Pentru Uniunea Europeană, Ucraina nu este doar un partener strategic care se află între bloc și armatele rusești, este și un viitor membru. Înalți oficiali europeni s-au întâlnit în orașul Lviv din vestul Ucrainei în perioada 10-11 decembrie pentru a avansa procesul de aderare a Ucrainei la Uniunea Europeană și pentru a-și reafirma sprijinul. Însă, dincolo de tonul încrezător al Uniunii Europene, persistă obstacole majore, în special vetoul continuu al Ungariei asupra aderării Ucrainei și încercarea administrației Trump de a marginaliza Bruxelles în conturarea oricărui acord de pace. Blocada maghiară, deși Ucraina și Uniunea Europeană au inițiat oficial procesul de aderare în 2024, deschiderea primului grup de negocieri rămâne evazivă. Există un singur motiv pentru asta. Ungaria, al cărei prim-ministru Viktor Orban a devenit recunoscut pe scară largă drept cel mai prietenos lider față de Moscova din cadrul blocului comunitar. Miniștrii europeni care au vorbit cu ziarul Kyiv Independent la Lviv și-au exprimat frustrarea față de Budapesta, amintind că ceilalți 26 de membri doresc să ducă procesul mai departe.
Jessica Rosencrantz, ministrul suedez pentru afaceri europene, a declarat că este necesar să punem presiune pe Ungaria în toate modurile posibile. Vă las link în comentarii pentru că este un articol foarte, foarte interesant al celor de la Kyiv Independent, care ar necesita un timp suplimentar pe care nu îl avem. Trecem la ziua 1388 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii, așa cum se vede, au pierdut 1400 de militari, 2 tancuri, 6 vehicule blindate de luptă, 16 piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, 3 mijloace de apărare antiaeriană și iată un avion de luptă rusesc. Ucrainenii au mai reușit să doboare 253 de drone rusești. Dăm un ochi și pe hărți să vedem dacă s-au actualizat hărțile celor de la Deep State. Așa cum vedem, avem hărți deja pe data de 11, adică sunt hărțile la zi. Vedem că în partea de sud, în zona Hersonului, frontul este stabil și n-a mai avansat. În zona regiunii Zaporojie observăm de asemenea că frontul în ultima zi nu s-a schimbat într-o anumită direcție sau cealaltă, dar vedem că în zona Pokrovsk-Mârnograd au existat mai multe modificări ale fronturilor și observăm că rușii au reușit să ocupe niște bucăți la nord de Mârnograd. Se văd aici foarte bine în aceste figuri geometrice. Eu estimez undeva la 3-4 km pătrați cel mult. De asemenea, rușii au mai avansat și la nord de Volodimirivka, se vede foarte bine în această imagine, în 2 zone, tot așa un 4 km pătrați. Deci undeva la 8 km pătrați avans rusesc în zona Pokrovsk-Mârnograd și la nord de Pokrovsk-Mârnograd înspre Dobropilea. Ceasiv Iar vedem că este intact. Cupiansk în momentul de față, de asemenea, n-au mai existat modificări nici în Vovceansk sau în regiunea Sumă, așa cum se poate observa în această imagine. Dăm un ochi și pe evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 11 decembrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Cu principalele informații, ministrul rus de externe, Sergei Lavrov, a respins efectiv 7 puncte din planul de pace în 28 de puncte propus de către SUA pe 11 decembrie, inclusiv punctele planului inițial privind schimburile teritoriale bazate pe linia de contact și furnizarea de garanții de securitate fiabile pentru Ucraina. Este vorba, le vedeți în această imagine, spicuim înghețarea liniei actuale de contact din regiunea Zaporojie și Herson, repornirea centralei nucleare Zaporojie, solicitarea ca NATO să înceteze doar extinderea ulterioară în loc să insiste asupra revenirii NATO la granițele sale dinainte de 1997, permiterea staționării avioanelor de vânătoare europene în Polonia, furnizarea de garanții de securitate fiabile Ucrainei, confirmarea suveranității Ucrainei și acceptarea reglementărilor Uniunii Europene privind protecția minorităților religioase ca bază necesară pentru legislația ucraineană pe această temă. Declarațiile lui Lavrov din 11 decembrie indică faptul că Kremlinul nu este dispus să accepte planul de pace inițial în 28 de puncte, ci că Rusia va cere în schimb modificări suplimentare în cazul în care Ucraina va fi de acord cu acesta. Respingerea efectivă de către Lavrov a elementelor cheie ale planului de pace în 28 de puncte este în concordanță cu declarația președintelui rus Vladimir Putin din 27 noiembrie, conform căreia planul în 28 de puncte ar putea fi baza pentru negocieri viitoare, dar nu un acord final în sine. Înalți oficiali ai Kremlinului, inclusiv Putin, au respins în mod similar puncte cheie ale planului de 28 de puncte în ultimele săptămâni.
Kremlinul a susținut că forțele ruse au cucerit Siversk ca parte a efortului intensificat de război cognitiv al Kremlinului, care urmărește să prezinte linia frontului Ucrainei ca fiind în pragul colapsului și victoria rusă pe câmpul de luptă ca fiind inevitabilă. Niciuna dintre aceste situații nu este adevărată, iar cucerirea Siverskului de către Rusia este neconfirmată până la data de 11 decembrie. Kremlinul încearcă să prezinte presupusa căderea orașului Siversk ca fiind începutul bătăliei pentru Sloviansk, o bătălie pentru care Kremlinul nu a stabilit condiții în teren pentru a începe acest lucru. Și vedem foarte bine harta Siverskului, da? În această imagine. Vedem și campania de 41 de luni a Rusiei de a cuceri Siverskul și vedem că Siverskul încă aparține în bună parte Ucrainei. Deci între perioada 2 iulie 2022 și 11 decembrie 2025. O luptă nebună, surdă, în care au murit foarte mulți oameni, mai ales ruși, pentru că ei atacă, ucrainenii se apără și își apără teritoriul, trebuie să spunem lucrul acesta, ei sunt eroi, ceilalți sunt invadatori. Întâlnirea lui Putin din 11 decembrie face parte dintr-un model prin care înalți oficiali ruși au exaltat victorii pretinse pe câmpurile de luptă din ultimele săptămâni pentru a crea percepția falsă că liniile frontului se prăbușesc și a împinge Occidentul și Ucraina să capituleze în fața cerințelor rusești. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că linia frontului din Ucraina nu se confruntă cu un colaps iminent. Forțele rusești înregistrează doar progrese tactice în cea mai mare parte a teatrului de operațiuni. Vedem aici o hartă a axelor operaționale în 2025, o hartă foarte, foarte interesantă, prezentată de către analiștii Institutului pentru Studiul Războiului și vedem aici cu roșu ce au mai reușit rușii să câștige în perioada 4 august-11 decembrie 2025. Forțele ucrainene au atacat pentru prima dată o platformă petrolieră în Marea Caspică și au atacat alte infrastructuri industriale rusești de petrol și apărare în noaptea de 10 spre 11 decembrie, material pe care vi l-am prezentat ieri. Forțele ucrainene au avansat recent lângă Pokrovsk, iar cele rusești au avansat lângă Siversk. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 11 decembrie cu axa nordică, direcția Sumă, Kharkiv, Lugansk, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Pokrovsk și Mârnograd, și axa sudică, Zaporojie, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu vreau să închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.